5 orășele de munte din România care îți taie respirația. Uită de Elveția. Oamenii cumpără bilete de avion spre Zurich și cheltuie 1000 de euro ca să ajungă într-un sat de munte care arată exact ca unul aflat la 2 ore de Cluj sau de Brașov. Nu spun că munții noștri sunt Alpii, vârfurile sunt mai joase, ghețarii au dispărut și nimeni nu va confunda moldoveanul cu Matterhorn, dar undeva pe drum România și-a căpătat reputația de țară plată de câmpie și munții au fost uitați. E un lucru ciudat de uitat pentru o țară care are una dintre cele mai vechi culturi de schi din Europa, tundră subarctică supraviețuind din epoca glaciară, lacuri glaciare folosite de operațiuni de spionaj din Războiul Rece, arhitectură de bazm pe vârfuri de munți sacri și văi unde unele dintre cele mai mari râuri ale Europei își au veacul. 5 orășele de munte din România. Fiecare e o entitate diferită, o poveste diferită și un motiv diferit să reconsider ce înseamnă de fapt turismul montan. Numărul 5. Sinaia. Orașul se află la aproximativ 800 de metri altitudine, într-una dintre cele mai închise văi din Carpați. Pereții văii se ridică 600 până la 900 de metri deasupra vetrei orașului pe fiecare parte. Prin centru curge Prahova tânără. Singura cale de acces urmărește defileul Prahovei de jos, ceea ce înseamnă că în cea mai mare parte a iernii ajungi printr-un canion îngust între pereți întunecați de brad și apoi dintr-o dată valea se deschide și ai în față o stațiune montană serioasă. Schiul este real. Pârtiile sunt certificate FIS, 35 de kilometri de pârtii și acoperire cu zăpadă artificială de peste 90%. Ski pasul zilnic costă în jur de 150 de lei. La Zermatt ai plătit dublu înainte de prânz. Telegondola Sinaia, inaugurată în 2020, are o capacitate de 3000 de persoane pe oră și urcă direct la 2000 de metri. Dar ceea ce cei mai mulți oameni nu știu despre Sinaia e de unde vine și ce se ascunde la 10 km deasupra orașului. Zona a fost pădure goală până în 1695, când călugări de la muntele Sinai au fondat mănăstirea care a dat numele orașului. Dar infrastructura modernă vine din altă parte. În 1875, regele Carol I a ales Sinaia ca reședință de vară regală și a construit castelul Peleș, un castel în stil neorenascentist german care nu arată ca ceva din România, pentru că a fost proiectat de arhitecți germani și austrieci aduși special. Fondatorii au construit literalmente ceva ce arăta ca acasă, pentru că de acasă veneau. Urcă 10 km din oraș spre platoul Bucegi și ajungi la Babele, un platou alpin la 2200 de metri, cu formațiuni de stâncă modulate de vânt, un observator meteorologic și vedere liberă spre Câmpia Română în zilele senine. Sfinxul Bucegilor, o formațiune naturală de 8 metri înălțime care seamănă cu o figură umană, stă la 2216 metri. Nu e sculptată, e eroziune. Cel mai înalt punct accesibil prin telescaun din România. Numărul 4, Vatra Dornei. Orașul se află la 800 de metri altitudine, în depresiunea Dornelor, înconjurat de Opcine și munții Bistriței. Prin centru curge Dorna Tânără. Numele înseamnă vatra, vetrele, Dornei și trimite la sobele de topire, care funcționau în secolul XVI, când coloniști din zona carpatică au venit să exploateze cuprul, fierul și aurul din văi. Minele au dispărut, munții au rămas. Vatra Dornei este cel mai nordic stațiune balneară din România, cu 14 izvoare minerale naturale carbonate și feromanganoase. Stațiunea funcționează din 1800, mai veche decât cele mai multe infrastructuri de stațiuni alpine. Arhitectura centrului, clădiri balneare imperiale austro-ungare din cărămidă roșie și fier forjat, îți amintește mai mult de Baden-Baden decât de un sat de munte românesc. La 9 km nord-vest de oraș, pe drumul spre Colibița, ajungi la mlaștinile de turbă de la Poiana Stampei, o rezervație naturală de 600 de hectare cu turbărie activă, singura de acest fel din România. Sunt specii de plante care nu se găsesc nicăieri altundeva în țară. Temperatura medie anuală pe crestele Rarăului, la 12 km distanță, 2 grade Celsius. Aceeași clasificare climatică ca sudul Groenlandei. Numărul 3, Băile Tujnad. Dacă vrei să știi ce au munții din România pe care Elveția nu îi are, răspunsul este aproximativ 40 de ani de izolare forțată și vulcanism recent. Băile Tujnad se află exact în depresiunea Ciucului, în Harghita, la 650 de metri altitudine.
4 decenii, din 1948 până în 1989, zona a fost supusă restricțiilor severe de dezvoltare. Locul se afla la câțiva kilometri de granița cu URSS și infrastructura turistică a stagnat. Ce s-a întâmplat cu un peisaj care a fost închis jumătate de secol de la dezvoltare? A sălbăticit. Lacul Sfânta Ana este singurul lac vulcanic din România și unul dintre puținele din Europa. Suprafață, 22 de hectare. Adâncime maximă, 7 metri. Un crater vulcanic oval la 950 de metri altitudine, înconjurat din 3 părți de păduri de molid, cu un perete stâncos de 300 de metri, ridicându-se direct din apă. Numele provine din legenda unei fete pe nume Ana, care s-ar fi necat în lac. La 2 kilometri distanță prin pasul Puciosu se află Tinovul Mohoș, o mlaștină de turbă în propriul crater vulcanic, mai întunecat, mai puțin accesibil, 2 lacuri separate de un creast vulcanic. Și iată faptul care oprește oamenii. Prin această zonă trece cumpăna apelor europene. Lacul Sfânta Ana se scurge spre nord în Mureș și apoi în Dunăre și Marea Neagră. Tinovul Mohoș se scurge spre vest în Olt și Dunăre, 2 bazine hidrografice la 2 km unul de altul. Numărul 2, Borșa și Munții Rodnei. Dacă vrei să înțelegi ce se întâmplă cu un munte când oamenii îl lasă singur, Munții Rodnei sunt răspunsul. Borșa se află la 700 de metri altitudine în Maramureș, la granița cu Ucraina. Munții Rodnei au 56.000 de hectare de rezervație biosferei UNESCO. Împreună cu pădurile din jur formează cel mai mare ecosistem forestier intact din Europa Centrală. De pe creasta principală nu se vede niciun oraș, nici o tăiere rasă, nici o șosea, doar pădure care se rostogolește spre fiecare orizont. Lacul Lala, un lac glaciar la 1820 de metri, are pe fundul lui un strat de 6 metri de sediment organic depus pe parcursul a mii de ani. Apa nu e neagră, dar de pe maluri pe vreme înnorată se apropie destul. Iezerul Mare, un alt lac glaciar la 1930 de metri, are un perete stâncos de 200 de metri, ridicându-se direct deasupra lui. Se închide complet iarna din cauza pericolului de avalanșe. Cascada Cailor, 90 de metri înălțime, cea mai mare cascadă accesibilă din România, cade peste marginea unui canion glaciar imediat deasupra văii. Și pe creastă deasupra, circurile glaciare cu pereți stâncoși de 150 până la 200 de metri. Acestea nu sunt elemente mici. Gropile glaciare. Temperatura medie anuală pe vârful Pietrosu, 1850 de metri, este de 0,8 grade Celsius. Aceeași clasificare climatică ca sudul Islandei. Numărul 1, Rânca și muntele Papușa. Acesta nu seamănă cu nimic din Alpii, nici din altă parte. Rânca este o stațiune montană pe culmile Parângului, la 1650 de metri altitudine, cea mai înaltă stațiune permanentă din România. În timp ce Parângul este 80% împădurit, această creastă se deschide în pajiște alpine goale, cu panorame la 360 de grade. Pe această creastă expusă la sfârșitul secolului XIX, păstorii români din Balcani au construit primele structuri care nu arată ca nimic din Europa Centrală, arată ca arhitectura vernaculară din Pind. Românii, vlahi sau macedoromâni au migrat spre nord din peninsula balcanică de-a lungul Carpaților între secolele 13 și 17. Au adus cu ei cuvinte de origine latină arhaică, un tip specific de brânză numită cașcaval de munte, țuică și plăcinte uriașe rotunde, numite pite, cu diametru de până la 30 de centimetri. Muzeul Civilizației Populare Tradiționale Astra din Sibiu, 40 de kilometri de Rânca, este cel mai mare muzeu în aer liber din România, cu peste 300 de clădiri transferate și 700.000 de vizitatori pe an. Crucea de pe muntele Papușa, 2136 de metri, este vizibilă din toată Oltenia pe vreme senină. Pe creasta vestică a Parângului se află mormântul lui Parpanghel, un dolmen megalitic preistoric care nimeni nu știe exact cine l-a construit sau când. Pe aceeași creastă, la 50 de metri distanță, stă o troiță creștină din secolul XVIII. 2 religii împart același vârf și cea precreștină are avans de câteva mii de ani în vechime. Și acum despre incendiu. În noaptea de 15 noiembrie 2017, hotelul principal de la Rânca a ars parțial. O defecțiune la instalația de încălzire nedetectată ani de zile. A fost reconstruit în 6 ani.
Teleferica din Novaci spre Rânca funcționează din 1976 fără întrerupere. Aceasta este numărul 1. Arhitectură pastorală pe un munte sacru din Carpați. Păstorii care finanțează drumuri. Un popor care a urcat un munte pe moarte să-și salveze moștenirea. 300 de meșteri tăind lemn la lumina lunii și un munte care a ars și a revenit. Cele 5 orășele în 4 masive diferite, aceste 5 locuri se află în 4 masive muntoase diferite și toate sunt la cel mult 4 ore de București, Cluj sau Brașov. Elveția e frumoasă, dar astea sunt aici. Oamenii cumpără bilete de avion și cheltuie mii de euro ca să vadă munți care arată la fel ca cei pe care îi au la 2 ore distanță. Nu e un reproș, e o observație. Urcă în mașină, găsește cel mai vechi drum de munte din zonă, mergi încet și încearcă să-ți amintești când ți-a mai spus ultima dată un munte ceva.